Cucerniși păriți din altar, iubiți credincioși, stimați radioascultători. De câte ori merg cu pelerini în Țara Sfântă, mulți dintre ei mă întreabă: Părinte, ce aș putea să cumpăr de aici din Țara Sfântă frumos și important pentru acasă? Răspunsul meu a fost invariabil: luați de la Betleem un pruncușor, ca să aveți acasă de Crăciun, lângă brad. Și pruncul vă va da frumusețe totdeauna sărbătorilor, mai ales că veți ști că este de la Betleem. Și cred că în multe case, azi, lângă brad, este un pruncușor binecuvântat la Betleem. Și vă întreb, dumneavoastră ce aveți lângă brad? Un moș Crăciun sau un pruncușor? Pe de altă parte, am citit ieri un fapt petrecut în aceste zile în Franța. Într-o gară, dintr-un orășel, undeva la casa de bilete, angajații amenajau de vreo 10 ani, dacă nu mai mult, cu ocazia Crăciunului, o mică iesle cu pruncușorul. Călătorii care treceau prin gară se bucurau văzând chipul blând al pruncului. Dar în aceste zile, mai exact miercuri, un călător a făcut reclamație că într-un stat laic, precum e Franța, nu se cuvine ca pruncul să fie amplasat public. Care credeți că a fost decizia conducerii? Să acopere acea iesle. De ce oare nu place chipul pruncului, chipul unui copil a celor oameni? Greu de înțeles. Tocmai de aceea eu, în această dimineață, aș vrea să vă duc inima și ochii către iesle, dar nu oriunde, ci către prunc. Nu cred că este ceva mai frumos, mai mângâietor, mai suav, mai sensibil acum de Crăciun decât zâmbetul pruncușorului, prezența sa, chipul său. De fapt, totdeauna când se naște un copil, se spune că pământul mai capătă ceva frumusețe, pământul devine mai frumos. Dacă ați urmărit în Evanghelia de astăzi, apare de 4 ori cuvântul copil. Evanghelistul a vrut parcă anume ca să ne aducă în față esențialul, prezența copilului. Păstorii, cei care sunt anunțați, și mă gândesc că suntem chiar la ceasul la care păstorii urcă de la câmpul păstorilor spre grota din Betleem, e un urcuș destul de greu, sunt câțiva kilometri, urcau să găsească ce? Nu ieslea. Căutau copilul, așa spune evanghelistul. De ce au venit magii din depărtare? Ce căutau? Pe Irod? Nu. Să vadă Ierusalimul? Nu. Căutau un copil. De aceea spun că și căutarea mea și a dumneavoastră să nu aibă cumva altă destinație, să nu căutăm altceva de Crăciun, ci să căutăm acest copilaș. Asta e adevărata frumusețe a Crăciunului, de fapt. Chipul copilului, zâmbetul său. Asta a căutat de veacuri sfinții și foarte mulți sfinți, de fapt, au avut în mintea lor și în evlavia lor pruncușorul. De exemplu, Sfânta Maria Margareta Alacoc avea în fața ei totdeauna, purta pe masa ei, în camera ei, un pruncușor, nu numai de Crăciun. Sfânta Tereza a pruncului Iisus nu și-a putut gândi viața ei de mănăstire fără această titulatură, a pruncului Iisus. Sfântul Francisc, care a înființat pentru prima dată ieslea vizibil așa în biserici sau în, lângă biserici, spunea totdeauna, trăiască pruncul Iisus. Tocmai de aceea vreau să vă întreb, dumneavoastră și noi toți de fapt, când ajungem în fața unei iesle de Crăciun, care o amplasăm acum în biserică, iată, unde vă fug ochii prima dată? La păstori? Sunt frumușe, e adevărat. La animalele de lângă iesle? La stele? La globulese?
La îngeraș? Unde? Cred că tuturor ochii ar trebui să ne fugă spre centru, chiar dacă e mai mic, chiar dacă abia se vede de multe ori, trebuie să alerge ochii către pruncușor. Acolo este esența Crăciunului. Acolo este sărbătoarea Crăciunului. El face sărbătoare. Celelalte lucruri sunt ca un pachet, sunt ambalajul. Dar pruncușorul, acolo este esențialul sărbătorii de astăzi. Pruncul acesta care se naște la Betleem este un prunc minunat. De ce? Din multe puncte de vedere. E minunat și frumos pentru că e Dumnezeu și Dumnezeu nu poate fi decât frumos. E un copil care vine din cer. E un copil care se naște în mod miraculos prin vestirea Duhului Sfânt și a Îngerului Gabriel. Este un copil care este trimis de la Tatăl Ceresc. Este momentul în care prin acest copil, prin figura acestui copil, Dumnezeu face contact cu pământul, direct. De aceea totdeauna am spus că acolo, la steaua de la Betleem, este locul unde, de fapt, Dumnezeu face într-un mod vizibil contact cu pământul. Cerul se unește cu pământul la Betleem. Prin cine? Prin copilașul plăpând din iesle. În al doilea rând, e minunat pentru că vine din cer și vrea să fie ca noi. Nu știu, oare mi-ar fi plăcut să vină așa un fel de marțian, un fel de extraterestru? Nu. El vine ca noi și cred că nu există om pe fața pământului să nu-i placă chipul unui copilaș, să nu fie încântat de zâmbetul unui copilaș. Nu cred. Tocmai de aceea Dumnezeu vine în forma cea mai frumoasă și mai pură. Copiii sunt totdeauna frumoși și totdeauna sunt curați. Darmite când e vorba de pruncul Dumnezeu, darmite când e vorba de pruncul Iisus, prin acest copil, apoi, noi primim absolut tot ce avem nevoie. Primim o nouă speranță. Imaginați-vă poporul evreu care aștepta de nu știu cât timp, sute de ani. Ei bine, acum, în acest moment, prin acest pruncușor, se împlinește o speranță. Noi, de fapt, primim și suntem beneficiarii acestei speranțe. Prin el ne se deschide un drum spre cer. Adică, de unde vine el, ne va duce și pe noi. El ne aduce bucurie și o fericire adevărată. Și nu cred că există o mai mare fericire decât o are un creștin când este curat și în unire cu Dumnezeu. E un copil minunat pentru că este foarte așteptat, spuneam. Mulți l-au așteptat, l-au dorit, l-au invocat, ori noi suntem cei care îl vedem. Pentru dumneavoastră, care mă ascultați, oare e chiar așa? Mă întreb, oare lumea iubește pruncul? Mă gândesc în aceste zile ce dorește fiecare. Dar hai să facem și un alt exercițiu. În ziua de ieri, care a fost ajunul Crăciunului, gândiți-vă, ce ați pronunțat mai mult? De câte ori ați pronunțat cuvântul Pruncul Iisus și de câte ori ați pronunțat cuvântul Moș Crăciun? E o întrebare la care am putea răspunde fiecare în gândul nostru. Sfântul Gerard Maela, ca să vedeți că totuși pruncul, chiar și în forma sa, să spunem, reprezentată printr-o statuietă, Pruncul Iisus continuă să facă minuni mai departe. De aceea, în al treilea rând, este minunat, pentru că el nu și-a terminat minunile atât cât a stat pe pământ, ci continuă și astăzi. Și iată o întâmplare care se povestește din viața Sfântului Gerard Maela, în jurul anului 1750. Pe când era copil, i s-a întâmplat un caz foarte neobișnuit, încât cu greu s-ar putea crede, dacă n-ar fi fost cercetat cu sârguință și recunoscut de biserică în actele beatificării sale. Când era copil, el slujea ca servitor episcopului din Lacedonia. Într-o zi, a fost văzut palid și speriat, învârtindu-se în jurul fântânii din piața care se afla în fața catedralei. Nici el nu-și putea închipui cum s-au petrecut lucrurile. A auzit doar o bufnitură în apă, deoarece cheia de la Palatul Episcopal i-a alunecat din mână. Ce era de făcut? Ce avea să spună stăpânul său bolnăvicios și destul de nervos? Putea să-l dea afară. Din ce va trăi? Unde să se ducă? Era orfan, fără casă și fără masă. Deodată i-a venit o idee.
străbate piața în fugă, intră în catedrală și, din ieslea de Crăciun, ia statuia pruncului Iisus și se roagă. Pruncușorule Iisus, numai Tu mă poți ajuta, Tu și nimeni altul. Te rog să-mi aduci cheia din fântână. A legat statuia de frânghia fântânii și a coborât-o în apă. De pe ghizdeaua fântânii i-a mai strigat odată, Pruncușorule Iisus, adu-mi cheia. Încet, încet, a tras statuia afară. Un strigă de bucurie a umplut piața. Statuia pruncului Iisus ținea cheia în mânuțele sale. Mulțumindu-i cu lacrimi de bucurie, a alergat în catedrală și a așezat statuia la locul ei din iesle, iar inima sa i-a lăsat lui Iisus din tabernacol pentru totdeauna, promisând că devine călugăr. A murit la vârsta de 29 de ani și a fost canonizat în anul 1904 de către Papa Pius al X-lea. Este cunoscut ca patronul nașterilor ușoare, deoarece multe mame, în timpul în care sunt însărcinate, apelează la ajutorul Sfântului Gerard. Este sărbătorit la 16 octombrie. Iată așadar pruncul, nu numai atunci, dar continuă mai departe, ca multe statui ale Maicii Domnului, ca multe cruci ale lui Iisus Hristos, ca multe obiecte sacre, să rămână El însuși un obiect sacru. Și am să închei amintind de un prunc care are un sanctuar. Și cred că ați auzit despre pruncul de la Praga. O devoțiune care a apărut de mult în secolul al XVI-lea. E vorba de o statuietă mică, donată de niște regi spanioli, donată unor călugări carmelitani și în jurul anului 1630 au primit această statuie călugării. Această regină le-a spus așa, vă dăruiesc ceea ce prețuiesc mai mult dintre lucrurile mele. Păstrați statuia pruncului cu venerație și veți vedea lucruri incredibile. În anul 1631, trupele suedeze au invadat Praga și au devastat bisericile catolice. Carmelitanii au fost forțați să părăsească Biserica Preasfintei Fecioare Maria. Trupele suedeze au profanat biserica, distrugând altarul principal și au aruncat statuia, rupându-i brasele. În 1638, carmelitanii s-au întors la Praga, la biserica lor. Deși erau săraci, și-au amintit de cuvintele prințesei spaniole, ca să repare mâinile și să aibă grijă de acea statuie. Un preot, Ciril, a găsit statuia pruncului Iisus îngropată între ruinele bisericii. A curățat statuia și a așezat-o în oratoriul pentru venerație. Mai târziu, un bogătaș a oferit niște bani pentru repararea mâinilor. Dar aceasta, o să spuneți că a fost o istorie. Nu e adevărat, pruncul din Praga continuă să fie un centru de atracție, continuă să fie un obiect venerat, iar în anul 2007, Papa Benedict al XVI-lea a fost în această biserică și a avut o rugăciune foarte frumoasă cu care închei și eu astăzi. E vorba de rugăciunea Papei în fața pruncului din Praga. Doamne Iisuse, noi Te vedem copil și credem că Tu ești Fiul lui Dumnezeu făcut om prin lucrarea Duhului Sfânt în Sânul Fecioare Maria. Ca la Betleem și noi cu Maria, Iosif, Îngerii și Păstorii, Te adorăm și Te recunoaștem ca singurul nostru Salvator. Tu Te-ai făcut sărac pentru ca noi să devenim bogați prin sărăcia Ta. Fă ca noi să nu uităm pe cei săraci și pe cei care suferă. Ocrotește familiile noastre, binecuvântează toți copiii din lume și fă ca mereu să domnească între noi iubirea pe care ne-ai adus-o și care ne face viața mai fericită. Dăruiește tuturor, Iisuse, să recunoască adevărul Crăciunului, al nașterii Tale și toți să știe că Tu ai venit să aduci întregii familii umane lumina, bucuria și pacea. Doresc tuturor ca ochii să vi se îndrepte spre prunc, iar pruncul să o ofere bucuria sa cerească. Amin. Lăudați să fie Iisus Hristos!